Este forfotă mare în Podgorii. Cultivatorii de viță de vie se așteaptă la producții record anul acesta și, pentru a câștiga noi clienți, un viticultor din Bihor a venit cu o idee inedită de afaceri. Îmbuteliază și vinde direct șpriț, la doză ce-i drept. Șandor Darabont a plantat în 2016 viță de vie pe cele 40 de hectare pe care le deține în comuna Biharia din județul Bihor. Așteaptă cu nerăbdare culesul. Seceta care a lovit vestul țării în ultimele luni a fost de bun augur pentru boabele de struguri. Anul acesta vinul va fi mai dulce ca niciodată. Bătrânii spuneau că îngrijește umbra omului via, deci trebuie să fii tot timpul în vie și urmărit. Facem tratamentele, avem grijă să nu se îmbrânească. Se arată că sunt niște struguri sănătoși, cu acumulări de zahăr suficiente, cu aciditate pentru a putea face un vin foarte corect și bun. Mâna de lucru tot mai greu de găsit a transformat viticultura într-un domeniu tot mai dependent de tehnologie. După ce ajung strugurii aici, sunt desciorchinate dacă sculese cu mână, iar după aia presate. Când avem mustul, mustul este transferat în tancuri de inox care au o temperatură care poate fi controlată, atât la rece cât și la cald, deci încălzite și răcite. Anul acesta am folosit niște etichete care au o cerneală termosensibilă pe ele. Și apare logo-ul nostru în albastru când vinul ajunge la temperatură perfectă de consum. Nu este singurul element de noutate pe care mizează cultivatorul bihorean. A preluat o idee deja existentă pe piețele cu tradiție în Europa și a adus la raft un produs până acum unic în România, șprițul la doză, o băutură cu numai 6% alcool. Noi am lansat acest produs ca și o alternativă mai elegantă de bere, care se poate consuma oriunde, e foarte ușor de cărat și în cutia de 4. Șprițul, de fapt, este vorba de o diluare, deci un consum de vară, de hidratare. Și este o alternativă pentru un vin corect, dar nu un vin mare. Anul acesta se anunță unul bun pentru producția românească de vin. În 2020, recolta de struguri a fost una slabă. Potrivit statisticilor oficiale, piața locală s-a ridicat la numai 3,6 milioane de hectolitri.